Salutare tuturor și mă găsit la un nou clip de pe canalul YouTube. Asta vreau să vă arăt cum să faceți ca telefonul dumneavoastră să aibă mai multe FPS-uri pe jocuri, cât și pe platformele de vorbit de exemplu WhatsApp, Facebook și altele. Ok, deci dați la setări. Dați la aici despre telefon. Ok? Și dați la număr versiune aici. Apăsați de 7 ori, eu sunt deja dezvoltator. Apăsați de 7 ori. Și apoi vă duceți la sistem și actualizări. Și o să vă apară aici opțiuni pentru dezvoltator. Dați pe el. Dați în jos. Până dați aici scara animație, fereastră animații. Le dați pe toate pe 0.5 sau dacă vreți mai multe FPS-uri, dați pe animație dezactivată. Ok. Aici ce lățime vrei tu la telefon. Cu cât dai mai mică, cu atât îți funcționează mai bine. Ok, și să vă mai arăt ceva. Fix aici, după, puteți forțați în masa 4X în aplicațiile OpenGL. Adică, puteți să aveți mai multe FPS-uri, dar o să vă consume mai multă baterie. Ok. Și mai am ceva aici. Stați puțin că era pe undeva pe aici. Trebuie să-l găsesc imediat. Nu acesta este. Uitați aici. Setare mod redare cu GPU OpenGL implicit. Dați pe schia, o să vă meargă mult mai bine în jocuri. Schia. Ok. Dați așa. Acum. Dați afară de aici. Să zicem că de-abia ați intrat în setări. Dați aici. Dați la afișat. Afiș și luminositate. Rezoluție ecran. Da, cu cât o dați mai mare, cu atât o să vă meargă mai puțin FPS-uri, dar o să aveți o calitate mai bună vizual. Puteți să setați și modul inteligent care vă consumă mult mai puțină baterie, adică când aveți puțină baterie, pe undeva pe la 30 încolo, în jos, o să reducă rezoluția. Ok. Și cam atât a fost. Ne auzim data viitoare la un alt tutorial și noi ne auzim data viitoare la un tutorial. Pa!